Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod de Maxcraft. Aici cu Tinuț, salut! Salut! Astăzi o să începem casa, nu dăm. Da, avem super multe resurse, am făcut o filmă. Uitați-vă aici. Uitați chistul ăsta. Am făcut tot rău. Seara. Noi aseară, după ce am filmat. Aseară era să stăm, hai să ne culcăm. Da, hai. Pune pauză. Revine? A revenit cu... După ce ne-am culcat. Tinuț, nu știu unde ești. Sunt aici. O să arăt. Salut! Eu mă duc cu mine. Eu mă duc să încep casa. Da. Tinuț, îmi dai un pic în turnocop. Ala luat tu. În turnocop de piatră mea. Hai, mine. Hai de piatră. Hai să vă arăt ce a găsit Tinuț. Hai să vă arăt ce a găsit Tinuț. Săpân. Opa! Fier. Prima noastră bucată de fier am luat-o exact acum. Și piatră fier. Au mai mulți. Mai mulți! Mai mult! Mamă, frate! Am luat și eu unul. Scoate așa ca să intrăm. Am luat și eu unul, aici ceva. Și ați văzut câta gaură am făcut ca să adun atâta stăună? Da, Tinuț a făcut-o pentru mine. Da, pentru serie. Pentru că mi-a plăcut. Pentru voi. Pentru că mi-a plăcut foarte mult serialul Bogdan. Da, mersi. Nu m-am plăcut, chiar am dat like. La serialul Bogdan e mai... Și sper să vă uitați și la Infovlog. Da, uitați-vă, avem niște lucruri foarte importante de vă spus. Deci dați în descriere. Da. Ați început casa? Nu. Acum am eu resursele. Încep și în următorul episod probabil o să terminăm. Nu, cred că o să terminăm în episodul ăsta. Dacă te grăbești. Că o am în minte. Eu deja O să mă duc să fac pe gheață, că e mult loc. Eu spargă stăunul. Dacă vrei tu, dar arăta mai bine pe pământ. Dar cum vrei, e seria ta. Arată mai bine din ăsta. Da. Dar vezi că e stăun. Da, știu. De să folosești. La aia. Gen, uite aici fac casa, Tinuț. Mergem cât asta și uite aici o fac. Pe gheață. Ok, o să arate bine. Sper. Pentru că seria asta e Minecraft. Probabil o să fie cea mai apreciată serie. De pe canalul meu deocamdată. Pentru Pentru că încă n-am făcut altă serie. o să fie cea mai apreciată, pentru că alte serii. Nu prea există. Deocamdată. Deși tu, nu? Mai, să aia. Da. Eu mai am stăun. Să facem stăun. Gata. Și-ți mai am vrea etaje și vrea parter, 2 etaje și terasă. Pentru că e de șmecher. Și avem nevoie de o grămadă de stăun, pentru că o să fie un lemn. Stăun. Lemn nepreluat stăun. Așa? Uitați-vă. E genial. L-am uitat și eu pe telefonul Bogdan. Îți place? Deci Bogdan și-a făcut o cască. De pe el. Da. Hai să vă arăt. Bine, mare. Mă da seama. Am omorât niște văcuțe. Eu mai eu aici stau. Cabostan. Stați puțin să scot reclama asta. Revenim. Da, am revenit. Nu știu dacă mai am torțe. Torțele erau la tine. Caută în cestă. Da, n-am pus în cestă. N-am ieșit. Vin și cu aerul, nu să-l topim. Bine. De aici mai avem coul, nu mai avem coul. Stai că am văzut coul. Mine jos, dar am nevoie de târnăcop. Da.
Nu prea avem Tu știi ce bani. idee genială mi-a venit? Bine că ți-a venit. Pare bine. Trebuie aștept să văd cum ai făcut cu asta pe serie. Tot dacă vrei te pot și pe telefonul meu acum. Dar nu vreau să lucrez și eu. Să mai tragi așa câte un ochi. Că oricum o să-ți arăt și ție. Când o să închidem episodul. Ia că filmăm deja de 5 minute. Ți-am zis eu că nu gătăm într-un episod casa. O să fie cu titlul Începem casa. Da. Și următorul terminăm casa. Terminăm primul etaj. Vrei să zici nu? Terminăm parterul. Mama, am pus ceva greșit. Vai de capul meu că nu pot să fac aici un plan. Sigur. Nu pot. Îmi dau game mode bun. N-ai cum. Am sărit, yay! Wow, cât gol! Până naiba. Mamă, deja am 5, mai ales o grămadă. Ca să prăjim stone. Dar întâi o să prăjesc fier. Și stone. O să mă ajung o grămadă. Am un stack și de stone. De cobblestone. Nu știu, pun un pop cu cum se numește ca să-ți dai stone. Normal. Nu știu. Dar nu prea putem. Da, nu mă zic. Ca idee, că mi-ar fi bun. Aici nu Cu sharpness sau ceva de genul. sharpness pe sabie. Da. Nu mai zic și eu. La bulaneală. Ok, am găsit 5 pe cărbune. Ok, uită-te la monstru ăsta. What? Asta e mare vreo. Da. Și acum încolo. Și nu fac un pătrat, nu te teme. Sper că ne facem un pătrat. Adică cine face un pătrat? Rafa. Rafa. Sau nu la Minecraft. Rafa, noi nu la Minecraft. Păi nu zic că e noob, dar Rafa sau noob la Minecraft. Hai că vin și pe gheață. Dar unde pe gheață? În loc de spawn vezi un loc cu gheață. Nu. Văd numai locuri cu zăpadă. Uite că e câteva. Mor bine? Scuzați puțin. Mă arată în control de casă sărăcie. Încolo? Trebuie să te văd. Cred că nu s-aud zgomotul. Acolo îți doi copaci cu negru. Salut! Salut! E super șmecher. Acum se face nebunia pe lângă casă. Păi nu o să facem pe lângă casă, tot acolo cred că o să rămână. Pun pauză și revenim după ce ne culcăm. Am revenit după ce ne-am culcat. Am stat cam mult pentru că clickbait message. It's too dangerous to sleep. Da, adică e pe periculos ca să dormim. A trebuit să mutăm paturile în casă. Da, au fost un drum lung. Jos în casă. Da, dacă tot. Dar vezi că e apă pe jos. Da, ai stonorul pe înșet, nu? Da. Mi-ai dat 1. Cum ți-am dat unul? Bine, cum vezi. Poate nu le lua pe toate. Uite-te jos. Da, uite. Oh, tac. Dar nu cred că ne avem. Cum să nu le avem? Mai avem acoperișul, da, nu o să fie făcut în asta. Da.
Adică Parcă mai trebuia. să mai facem avans. Nu. Da, o să mai strângem din alea pentru că ne trebuie pentru pedaua cealaltă și trebuie să punem pe sus. E nevoie de o grămadă de stone. Da, Asta e tot. că lemn avem. Da, ce faci acolo? Stone e mai mult. Da, și avem nevoie și să punem pe jos stone. Oh, arată bine? Arată super. Alunecă bucata mea. Unde așa? Cum să ajungă? Că mai am 28. Se pare că o să avem o problemă. Nu, cum mai avem stone acasă. Ăla fix. Și stone aproape miroase tot un stack. Da, gen of camera o să trească să găsim o urmă de cărbune și de stone. Da. Am pus un stone greșit. Sper că măcar să primim o susținere de la oameni. Pentru că noi am stat cam aproape o noapte. Aproape o noapte să strângem. Strigem resursele și... Aici, la lemn, nu mai vine încă o bucată, nu? Bogdan, aici, la lemn să nu pun, nu? Sub lemn? Da. Nu pune. Nu, da, aici, după lemn. Știi că nu trebuie. Am și la mine ca peste una urmată. Am aproape 2 stacuri. Trebuie un turnul cu obținuți. Eu am îți dau. Nu, hai să stau. Nu. De parcă mie nu mi-ar trebui de necos. Păi am să dau înapoi. Poftim, boss. Mai lunecă târnecos. S-au dus la naiba. Du-te la bănuț. Păi nu aluneca mai mult de atât. Am făcut bine asta ceva. Un pic cum sparg eu am auzit. Eu sper că nu se aude tare. I-am zis la Bogdan. Niște setări bune. Am ajuns sub viață. Mamă, nu trebuie să nu mai ajung sub viață. Nu am mâncare pe mine. Da, că mai avem nevoie de o grămadă de chestii să pregătim. Și trebuie să punem și pe sus pentru următoarea podea. Da, nu. Următoarea podea o să fie tot din asta. Oh my god, tu chiar vrei să facem așa ceva? Tino, să vii un pic să mă ajuți. Iar am ajuns în viață. Asta e care este că te ajut. Mersi. Câte bule mai aveai? Hai spargem un pic ceva. 3. Uite aici, vezi aici, un colț. Nu nimic, că am pus mai mult. Vezi acolo unde am pus. Și acolo la lemn. Una. Aici. La ultimul lemn. Aici. Păi nu se vede. Uite aici. Nu acolo. Aici, de lângă ce ai spart. Aici. Da. Dar nu mai strica, că nu ne mai dă stone. Da. De capă stone. Eu mă duc să mai prăjesc acasă. Am grijă să nu Să mai... aduc tot aici. Ce să uită la serialul Rafa din Minecraft ca băieți se lasă emoji-ul ăla cu două degete în sus. Eu să car toate astea aici. Și ce este o stres cu să cărăm mama? Mama, la fix am făcut-o.
Tu dai seama că am făcut casa asta la fix. Vezi de cât timp filmăm. De 15 minute. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Bogdan, el a fost Inu și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!